Salutare mă lume și bine v-ați găsit pe canalul meu de gaming. Astăzi facem prima parte din Minecraft. Hai să nu mai lungim mult intro și nu uitați să puteți butonul de like, subscribe. Dacă n-ați făcut-o încă, vă rog să o faceți, mă ajută foarte mult acest lucru. Hai să luăm aici bonus chestul nostru, poate face și o casă, nu știu. Dar oricum vreau să merg să fur niște, nu știu, ceva să fur din satul ăla. Perfect, avem un topor, un târnăcop, nu mai știu frate, bă ce urât, că trebuie să le iau pe toate așa. Luăm și cartoful ăsta, de ce nu, și peștele, astea două nu prea am nevoie, iau asta, și asta, și asta, și asta, și ăștia trei, poate o să am nevoie de ei. Mâncarea, mărul, încă un pește, aici, încă o pâinică și bețele noastre să le punem aici, hoba, s-au dus. Aia prima oară să spargem toporul ăsta. Stați, mă duc încolo la satul de villager, că vreau să văd dacă putem găsi ceva în el. Sper să vă placă episoadele de Minecraft și să nu uitați de like, share, subscribe și toate cele. Să nu uit de comentarii, să nu uitați. Ce e asta? Ce e asta? O să intru puțin în asta. Să iau, perfect, niște iron, cărbune, frate. Iron, frate. Nu este iron. Ba da, este și iron. Perfect, de ce nu? Ne putem face mai multe, cum să vă spun eu, mai multe torțe. Dacă vă plac seriile de Minecraft, din joculeț al copilăriei, ceva gen. E super șmecher acest joculeț. Nu știu de voi, dar mie chiar îmi place. Mamă, ce bine, frate, că găsim iron. Asta e iron, frate, sau fier. Mai mult spus, acolo un sătean. N-are nimeni treabă cu el acum. Ok. Perfect, eu aș vrea să iau tot ăsta. E foarte bun. Îmi crește în primul rând și nivelul, am și chiar nevoie de el. Cred că să le iau pe tot. Mai aici acolo nu. Uite aici, o bucată de iron. Sunt mai multe. Yes. Bun. Mamă, am luat ceva. Mamă, chiar sunt ceva. Da, și de acolo vine peștera. Băi, vreau să iau și astea. Bă, nu, dai bun că am luat și de aia. Măcar spargem toporul pe fierul. Am ceva cu iron, frate, nu știu ce. Mamă. Bă, dai, stai să intru eu puțin aici. Da, o fundătură, da, ce bine că am intrat. 4 bucățele, hai, mai sunt și jos. Da, mai sunt, mai sunt 4, bun. Perfect. Vreau să iau și fierul de aici, frate, mă bâlbâi într-una când vorbești la o cameră cu niște minunați de voi. Și mulțumesc pentru suma de 79 de abonați, nu credeam niciodată că o să ajung la această sumă, dar îi mulțumesc unui băiat că mi-a făcut o promovare. Da, avea nici el chiar mulți abonați, are 122. Îi mulțumesc foarte mult. Chiar e cel mai tare.
18 bucăți de alea. A, vreau și eu asta, ce morcov, perfect. Na, boss, ăsta, scuze, boss, că ți le iau. Dar cred că poți să le pui tu înapoi. Ce are, boss? Asta e morcov. Da, asta e morcov. Boss, nu vreau să iau chiar așa de mult. 7 bucăți mi-ajunge să pot... ce? Hai, boss, stai. Mama, așa vreau să fac și un stătuleț. Boss, am nevoie de carnea ta. Bă, porcul ăsta e prost, bă. Mulțumesc pentru carne. Poate putem fura, poate găsim emeralde. Oricum mai vreau și eu un pat. Mulțumesc. Vreau ca niște bulangii. Ne închidem poarta. E ceva? Nu, n-are rost. Nici aici n-are rost să intru. N-are rost nici aici, frate, să intru. Aici cred că este, super mie. Aici super mie este. Bă, da, unde e ușa? Unde e ușa? What? Nu-i nimic, frate, efectiv, eu și boss. Bă, frate, ce-i nevanții ăștia că nu e nimic. Nici ai... O, am acolo sunt morcovi și o grămadă. Lasă-mă în pace, te rog. Mamă, uite aici, boss. Îmi pare rău că vă fur mâncarea. Dar na, asta e. Eu de seară vreau să fac live pe Minecraft. Minecraft pot să fac mai multe. Pot să fac mai multe chestii pe Minecraft. Uite golemul. Bine, pot să-l omor, dar, fraților, n-are rost că îi omoară pe ăștia. Boss, aici e ceva, 100.000. Da. Hai, bă, frate. Cred că ăștia își pot repara singuri, da, pot să-și repare singuri. Bă, frate, cât de sus e chestia asta? Oh, no! What the fuck, am urcat sus aici, bă, ce ciudat-i. Hai, boss. Da, mă duc tot pe ușa mea care e făcută de obicei de mine. Bă, ce mi-a închis așa în față, bă. A intrat aici. Bă, frate, ăștia nu mai au, frate, chesturi. Nu vreau să-mi iau la bătaie cu albina. Ăștia au doar câteva chesturi care s-au ascunse foarte bine. Mamă, aici cred că e. Nu-i boss nimica. Da, o să vă las în pace. Și așa aveați cartofi sau ce aveți. Oricum eu vreau să fac o casă lângă ei sau să mă duc partea cealaltă. Dar oricum vreau să iau niște lemn. Orice lemn e bun. Mai este o bucățică. Filmăm de 9 minute. Perfect. Nu vreau chiar atât de lung să-l fac și de ce. Apoi stau tot atât să-l ascult și nu-mi prea chef. Apoi dacă nu e bun, frate, trebuie să-l fac chiar. Sper să fie totul bun. Oh, nu. Patul, unde-i patul? Perfect, noapte bună, băieți, ne revedem mâine dimineață. Și salutare, mă, băieți, și bine v-am regăsit aici din nou.
vă arăt, frate, lasă-mă. Trebuie să fac un tickbait de ăla. Să-mi fac un târnăcăup. Perfect. Vreau să... Primul rând să fac chestii de astea. Așa. Să-mi fac una de asta. Să-mi fac câteva bețe. Să mi-l pun pe ăsta aici. Și să fac un târnăcop și un lemn. Da, cam atât. Deocamdată nu vreau să mă strâng foarte mult. Vreau să strâng lemn, vreau să sparg un topor de lemn. O să iau și acesta. Să strâng lemn pentru casa mea care va urma. Cred că azi o să începem casa mea. Mamă, să vede ce idee de casă mi-a venit. Dar am trecut vreo 3 sau 2 tipuri de lemn. Așa, luăm și copacelul ăsta. Aici un lup, n-avem o treabă cu lup, sau câine, sau ce boss. Ia bă cobotul la mine. Bă, ce șmecherii poza de thumbnail. Dă-l las, mă, câine. Așa, mai trebuie să iau și asta. O să mă duc și o să am nevoie de niște ciupercă, frate. Vreau să îmi fac și cu ciupercă. Mi se pare o idee destul de bună. Mamă, unde era ciuperca aia? Bă, unde am văzut ciuperca? Stai, boss. Aia nu era, boss, ciupercă. Ok, frate, lăsați-mă, vă rog frumos, puțin în pace. O să văd despre ce este vorba. Sper să nu se descarce telefonul. Mai aveam vreo 10%, dar sper să nu se descarce. Sper, nu știu. Acum o să vedem. Mamă, ce șmecherii să te duci încolo, frate. Bă, dar de ce nu să mă duc eu încolo? Și o să prind și calul ăsta. Și o să-i pun și șa. Oh, perfect. O să-mi iau de asta. O să-mi iau de asta. Și mai văd eu ce le mai găsesc. Oricum o să am nevoie să-mi fac o lopată. Că vreau să iau și niște puțin lemn. Lemn. Vreau să-mi iau și niște puțin abos. Vreau să mă maxim un pic. Oh, nu. Ok, se pune și asta. Vreau așa, vreau să încep casa. Da.
Vă rog frumos, mă lăsați puțin să văd eu ce-i treaba, dar nu cred că o să mai terminată. Bun. Să mă scuzați, fraților. Stați puțin că vreau să fac și eu ceva. Deci, da, am luat chestia aia. Bun, o luăm pe asta. Am nevoie de asta. Și perfect, de aia. Puțin să dau chestiile astea. Ok, mersi pentru asta. Nu v-a făcut rău. Trebuia să mă pun eu aici. Cred că nu e destul de mare casa. Nu, fii atent. Așa. Perfect. Așa. Așa, și eu vreau să fac tot încolo. Boss, măcar să stau eu. Firar. Oricum asta o să vină ceva gen așa și nu se observe înăuntru. O să am nevoie și de niște nisip. Nu știu, dar mie mi se pare o idee foarte bună asta cu acoperișul, o să facem în episodul care o să vină. Așa, acum am nevoie de asta. Perfect. Nu. Deci nu. Asta trebuie să dispară. Și asta perfect. Aici o să fie geamul. Și la fel o să fie și aici, la câte una, două. Perfect, a treia. Una, două. Și a treia câte două. Deci, una, două. Opa. Am făcut foarte rău. Poate o să fac și găini, o să-mi pun în țară. Nu știu, o să facem pe parcursul acestei experiențe. Deci, da. Așa, perfect. Și mai... Bă, stai. Aici nu-i dreaptă. Bă, stai. Ok. Am nevoie de asta, perfect. Păi da, perfect vine așa. Nu, de ce am spus eu că nu-i dreaptă? Da, și fii atent. Vreau să fac ceva gen, uite așa. Așa. Și două de astea. Perfect. Cam asta e casa mea. Așa, o să mă duc să caut niște de câte minute filmăm. 19 minute! Boss! Ar trebui să închid aici videoclipul. Dacă v-a plăcut ce am făcut până acum, nu uitați să butuiți butonul de like, subscribe. Cu voi a fost Denis, ne vedem data viitoare sau mâine, diseară pe live. Pa, boșilor!